tuturor, eu sunt Ioana, iar voi sunteți pe canalul meu de YouTube. Astăzi v-am pregătit 5 dansuri de pe TikTok. Înainte să începem, nu uitați să apăsați butonașul ăla de like, să strângem cât mai multe like-uri la acest videoclip, măcar 200 de like-uri la acest videoclip, pentru că fac concurs cu o prietenă și vă rog frumos să mă ajutați să strângem măcar 20-30 de abonați să avem pe moment și, nu știu, 100-200 de inimi, de like-uri. Deci, după cum v-am spus, sper v-am pregătit 5 dansuri și eu spunem să începem. Pentru primul dans avem așa. Mâna trebuie ținută aici și facem cum că îmi bate ceasul. Facem așa de 2 ori. X egal. Aruncăm la soul. Jos, sus, jos. Și facem crazy. Adică puteți face și așa. Cum ar fi că facem eu o să fac așa, mi se pare mai ok să facem așa. Și acum aruncăm, facem că aruncăm mingea. Deci, mâna aceasta trebuie să stea aici, mâna aceasta mai sus. Și înainte să faceți așa, voi veți sta așa și apoi aruncați cum ar fi în sus și mâna asta o duceți mai în jos și asta mai în sus, o ridicați. Iar apoi strângeți pumnii și dați în jos. Deci așa. Deci, sper că ați înțeles. Mai facem o dată puțin mai repede, iar apoi facem partea a doua, pentru că nu este doar nu este acest tot dansul. Eu să încep din ce în ce mai încet până din ce în ce mai repede. Nu o să fac pe jumătăți. Adică facem mai întâi o jumătate, iar apoi o jumătate, pentru ca să înțelegeți voi mai bine. Și stați să întorc telefon, o să întorc camera ca să se vadă mai bine. Sper să se vadă puțin și picioarele, pentru că la următorul dans vom avea nevoie să se vadă și puțin picioarele, ca să înțelegeți voi mai bine. La primul vlog, parcă v-am spus că la următorul o să vă arăt cum o să faceți parcă chestia aceea cu picioarele. Ok, deci o să vă arăt și chestia asta, dar la sfârșit, nu acum, pentru că să nu întrerupem dansul. Deci eu spun să continuăm. Deci, începem încă o dată, dar puțin mai repede. Ceas, X egal, lasso, aruncăm, crazy și prindem mingea. Ok, sper că ați înțeles, iar acum o să facem puțin mai repede, continuăm dansul, să nu pierdem timpul. Deci, după cum facem, deci facem ceas, X egal, lasso, jos, sus, jos, crazy și boom. Batem palmele, facem number one, arătim așa mâinile și make. Ok. Să începem, dăm puțin pauză și începem al doilea dans. Ok, să începem al doilea dans. Al doilea dans este așa. Ne facem că amestecăm ceva și o să facem așa. Sper că ați înțeles. Deci așa, ne dăm în față, dreapta și în spate. Deci așa. Ok, deci facem așa. Ducem mâinile în X la umeri, în deschis, tot la umeri, deci facem și ducem în jos. Deci bam, bam, bam. Deci X, deschis și jos. O să ducem mâinile în față și mișcăm picioarele. Picioarele trebuie să se mișcă odată cu mâinile. Deci facem bam, bam. Deci stânga, mijloc, dreapta, stânga, mijloc, dreapta. O să dau puțin camera mai jos să se vadă și picioarele, pentru că în acest dans v-am spus că trebuie să se vadă și picioarele, ca să înțelegeți mai bine cum trebuie făcut dansul și să știți să-l faceți
măcar perfect, nu chiar perfect, pentru că nici nu știu să fac perfect dansurile, dar o să încercăm să le facem destul de bine. Ok. Deci, mâinile noastre, picioarele trebuie să stea drepte, punem mâinile în față și facem stânga, mijloc, dreapta și stânga, mijloc, dreapta. Deci, picioarele duce unul în stânga, mijloc și unul în dreapta și mijloc. Și faceți tot așa de 2 ori. Deci, așa. Stânga, mijloc, dreapta, stânga, mijloc, dreapta. Sper că ați înțeles, iar să continuăm cu dansul. O să dau camera în sus. Să se vadă așa, pentru că acum trebuie doar să se vadă, dar dacă mă dau puțin mai spate, să văd și picioarele puțin. Ok. Continuăm dansul. Deci. Și acum facem inimioară. Inimioară. O singură dată facem inimioară. Punem mâna în șold și facem cu pietul, îl ducem în față. Deci facem așa. Și treceți așa. Țineți așa mâna și duceți în față. Bum, bum. Ok, sper că ați înțeles, iar acum să luăm de la capăt. Deci. Acum trebuie să ținem mâinile așa și să facem, le rotim. Deci așa. Le rotim, le punem deasupra capului și le rotim. Faceți, mai degrabă faceți așa. Și facem, rotim, în pradă și punem mâna asta, trebuie să vină aici și mâna asta dăm în față. Așa, deci. Și acum facem așa. Facem mâna asta, o ținem și facem jos, sus, jos. Și facem așa, cum bem ceva. Cum că bem ceva. Deci, ducem mâna. Facem. Deci facem sus și ducem sus, jos și așa. Sper că ați înțeles. Deci să luăm de la capăt și să terminăm dansul cât mai repede. Deci. Și mă ducem mâna peste cap. Așa, și mâinile le punem jos și facem așa. Deci, haideți să facem de la început tot dansul, iar apoi să trecem la dansul al treilea. Deci, nu prea știu eu bine să cânt melodia, dar o să încerc să o cânt. Știu ceva din ea, dar nu știu exact dacă o cânt bine și nu cred, sigur că nu o cânt bine. Deci, anymore. Now you saw me and Friday that's will I see you? Cause better by the hour on my brotherly some fingers that I see and when you fuck your girl. Sper că ați înțeles acest dans. Luăm o pauză și luăm o pauză să luăm o gură de apă și să trecem la dansul al treilea. Acest dans este puțin mai greuț și o să dureze, cred că mai mult ca celălalt dans să-l învățăm, dar eu o să vă ajut și să-l înțelegeți destul de bine. De fapt, nu cred că o să fie chiar așa de greu, pentru că sunt puține mișcări și cred că sunt ușoare. Pentru următorul dans și apropo, înainte să începem dansul, vreau să scrieți în comentarii ce dansuri vreți să mai fac, dar nu scrieți ce dans să-l fac, scrieți muzica de pe TikTok, iar eu o să caut și o să văd cum este dansul, iar eu o să vă reproduc dansul pe YouTube. Deci, eu spun să începem dansul 3. Pentru dansul 3 trebuie să facem așa. Punem mâna în față și facem ceva gen mâna ca un piston. Și facem așa de
facem cum ar fi că împușcăm. Deci facem. O să cânt puțin muzica ca să pot să mă orientez după muzică să fac acest dans. Say you remember me, standing in the night. Ok, deci dansul acesta are doar 3 mișcări. M-am gândit să fac acest dans decât să-l fac pe cel mai greu și în următorul vlog o să învăț pe cel greu. Deci, dansul trebuie așa. Punem mâna în față, facem mâna într-un fel ca o pușcă și facem Say you remember me. Facem pumn, pușcă, cap și facem bani, cum am fi că dăm banii și facem play. Ok, muzica nu știu prea bine, dar o să încerc să facem cu muzică pentru că cred că ați înțeles dansul, este destul de ușor. Îl mai facem o dată mai încetul ca să-l înțelegeți mai bine și apoi îl facem repede, ca pe TikTok. Deci, punem mâna în față, pistol și facem Say you remember me. Pum, dăm pistol, cap, bani și facem lei. Deci, ok, haideți să-l facem pe rapid. Say you remember me, steady in the night, lei. Ok, sper că ați înțeles acest dans. Luăm o mică pauză de băut apă, iar apoi facem dansul 4. Ok, am băut apă, am luat o mică gusterică și cred că este timpul să începem dansul al 4-lea.